Acest clip poate să apară datorită oamenilor care mi oferă 15 lei pe patreon.com/BogdanLiviu și cărora le mulțumesc. Și când zic oameni de pe Patreon, mă refer la toți cei care îmi donați la unul din linkurile pe care le las la comentarii, adică vorbesc despre toți, nu doar despre cei de pe Patreon și atât. Dar zic așa Patreon că îi înglobează pe toți. Ultimul om de pe Patreon e Alex Antohe, căruia îi mulțumesc, un vechi prieten al acestui cont de YouTube. Cum a apărut ideea acestui clip? Îmi venise în minte un vers din Nicolae Iorga, îmi venise în minte starea pe care o simțisem. Știam, aveam mirosul acelei seri, atmosfera de la 3 dimineața când adusem de acea poezie, dar nu mi-aminteam versul. Dar știam cum mă simțisem și știam că fusese ceva extraordinar și nu mai știam ce vers fusese. Și am stat să caut, vreo 2 ore, nu reușeam, frustrare absolută și zic ok, o să fac clipuri din toate poeziile lui. Erau vreo 2 volume. Și când să filmez, îmi aduc aminte mai. Fiți atenți. Și degeaba mi-am adus aminte că tot aș vrea să fac asta. Tot vreau să parcurgem cele 2 volume de poezie din Nicolae Iorga. Pentru că a scris și poezie. Și nu e proastă deloc, așa cum spunea un istoric. Că nu avea talent. Eu cred că avea talent și la poezie. Nemurire se numește poemul. În biata lor țărână să nu-i cătați pe morți, ci în fapta lor. Nu încape gândirea într-o groapă. Mi-a plăcut atât de mult. Nu încape gândirea într-o groapă. Minunat. De nu mai vede ochiul rămas orb sub ploapă, prin noi tot el pătrunde a neștiinții porți. În lanul ce se întinde sub soarele de amiazi, trăiește în lumină cel ce-a brăzdat pustiul. Din vremea lui, departe, întinde până azi, un dar în care este tot dânsul, veșnic viul. Te întreb de ce pădurea se clatină în amurg, de ce ca o șoptire de glas te înfioară. Vorbesc întâi ictitori, ce nu vor să moară, tot ei și întind ființa prin zilele ce curg. Și întind ființa prin zilele ce curg. În fiecare casă un spirit e ascuns. Îl doare când ruina se întinde peste dânsa, prin ziduri o durere străveche parcă plânsa, e cel din urmă lucru de sufletul-i pătruns. Clădirile de state se apără mereu, chiar slab de-ar fi aceea ce ține o armă în mână, tot prin aceea care se luptă să rămână ce a fost zidit odată cu atât amar și greu. Și, dacă înșghebarea ce pe hârtie o lași, un suflet mai puternic se mișcă în cuvinte, un suflet mai puternic se mișcă în cuvinte, el este acelor care, cu falnica lor minte, trăiesc în orice cântec pe buze de urmași. Știți cum se numește primul capitol? La 18 ani. Din trecut. Ca un giulgiu pe o lume moartă, se așterne surăceața. Și, ca ploaia ce se scurge, monoton se duce viața. Picături de timp alene, când lungi ceasuri de urât, pe când traiul meu își cerne, valul sarbăd și țicnit. Picături de timp alene, când lungi ceasuri de urât, pe când traiul meu își cerne, valul sarbăd și țicnit. Din trecut înalți, iubito, chipul tău cel zâmbitor și steclesc în noaptea vremii ochii tăi aprinși de dor. Altă lume, altă viață, soare în inimă și în ceriu, cât de iute vremea trece, unde-s zilele de ieri. Platitudini, banalități, dar pe mine mă sensibilizează. Unde ești să-mi ștergi din minte gânduri negre și în loc să aprinzi raiul de iubire cu al privirii tale foc, să râzi cu scântei în ochii tăi cei negri, vii și reți, fruntea mea să-ți simtă buza, caldă ca și alte dăți, prinși în friguri de iubire, să glumim ca 2 copii și mai mult îmi place, fruntea mea să-ți simtă buza caldă ca și alte dăți. Mi-ar plăcea să nu fac referire la alte situații în care a fost sărutat, știi, de ea, ci calde ca amintirile, practic, calde ca și alte dăți, calde ca amintirile acelea care ne fac plăcere și care n-au legătură cu acest sărut, știi, pur și simplu calde ca nostalgia cumva, ca întâmplările acelea care ne învăluie gândul fără să ne dorim, dar ne bucurăm apoi când suntem așa loviți de o amintire pe care nici nu știam că ne dorim, dar ne face ziua mai frumoasă apoi. Prinși în friguri de iubire, să glumim ca doi copii, să-mi spui vorbe dulci în taină, cum tu singură le știi, să-ți sărut cu minte gura, cum săruți mâna la sfinți, sfânt frumos cu ochii negri, ce, rezând, dulce te alinți. Cu ispita cea fierbinte, nu veni, te-ntoarnă iară, în trecut, uitate-s toate, ochiul sec, gura amară. Uitați titlul de poezii. Nu-mi duce puncte de suspens. E gata. Sunt total acolo. Nu-mi duce unde cerul se întrece în strălucire, cu apa de smarald, în locuri unde traiul se încheie în iubire, sub soarele cel cald. Mă rog, e sub soarele cel cald. Totuși aș vrea să respect, cum a scris și cum se vorbea înainte, pe iarba cea smalțată cu flori necunoscute, bătuți de vântul serii, cuprinși vom trece alături cărările pierdute pe malurile mării. Copacii bătrâni ca lumea, bătrâni ca lumea, copaci bătrâni ca lumea, copaci bătrâni ca lumea. Plecavor verdea frunte și pleacă fruntea verde, copacii vechi ca lumea. Vechi de când lumea, cum spun bunicii noștri, dar vechi ca lumea, spune poetul, vezi? Smerit în calea noastră, de stele un roiu va trece pe cerurilor punte, măreață și albastră. Pe scripca lui măruntă, ascunsă sub sioare, un greier ne-a petrece, în frunte licuricii purtând mii de fânare, la fugă s-or întrece. Va fi așa de bine, în lumea fermecată, simți-vom altă viață. Uitata fire striștea, amară de altă dată, prinși dulce brață în brață. Titlul de poezie. O viață. Era un înger de copilă, cu ochii mari întunecați, scânteitori și plini de milă, cuprinși de patimi fără saț. Plină și română la față, drept buz o dungă și de rubin, părea o floare, dimineață, deschis în aerul senin, și mărunțică și subțire, cel mult o pasăre, un flutur, ce pe ale florilor potire, aripi scăldate în scutur. Aripi scăldat în scutur. Minunat. Avea un glas cum nu mai este, un glas cum nu s-a mai aflat, de cântec blând de prin poveste, un glas pierdut și trăgănat, în care parcă ascultai, vibrând a inimii dorinți și revărsându-se în graiu, neînțelese suferinți. La dânsa toți se minunau și dragă era tuturor, din ochii negri scânteiau raze de dragoste și dor. În bal, scăldată de lumini, când luneca, rezând, vedeai că n-a călcat pe spini în traiul ei cel blând. Vedeai că n-a călcat pe spini în traiul ei cel blând. Și totuși îi lipsea ceva. Căta ceva în lume, un om văzut poate undeva și neștiut de nume. Pe făt frumosul ce prin somn spunea atât de multe, pe cel ce vieții ar fi domn și ar vrea de el să asculte. De aceea ochii și-i pierdea și ades uita de sine, când ca prin visii se părea că prea iubitul vine. Ce drăguț! De aceea ziua o găsea, pierdut în perna udă, atunci când nimeni nu putea durerea să-i audă. Era frumos, cu ochii dulci, flămânzi și plini de dor, ca un copil pe care îl culci în leagănul ușor. Ușorul leagăn al copilului. Cât de frumos, măi! Într-adevăr, are dulcegăria aceea aferentă tinereții, pe care o avem toți, dar e și drăgălaș. Văzuse multe în viața lui, fusese drag la multe și nu i-a dat nimănui de dânsul să n-asculte. Atâta farmec răspândea, cu vorba lui înceată, ce șoptitor se revărsa. Uimea o lume toată. Uimea o lume toată. Nu s-au văzut de multe ori. A fost de ajuns o clipă, pentru ca dorul călătoriu să-l ia pe-a lui aripă. Să-i ia pe-a lui aripă. Aievea în lume și-a găsit, i-a visui de altă dată, și el nebun s-a îndrăgit de drăgălașa fată. Frumos și el, frumoasă ea, și tineri amândoi, de dragul lor în loc stătea al timpului și voi. De dragul lor în loc stătea al timpului și voi, și voiul timpului, stătea pe loc. Și când, pierduți în lumi de vis, cu ochii își grăiau, ar fi zâmbit de li-ai fi zis că toate încapătau. Bătrâna vremea, depănat al ei ca ieri de zile, din cartea vieții au picat grămezi de negre file. Pe zi ce merge mai bătrâni, puterile li scad, poate ori vedea ziua de mâini, nori trece al morții vad. El îi cuminte cu ochi stinși, cu reci lumini de gheață, ca ochii celor prea mult plânși și chinuiți de viață. Ah! El îi cuminte cu ochi stinși, cu reci lumini de gheață, ca ochii celor prea mult plânși și chinuiți de viață. Magistral. Anii au nins frumosul păr, de mână tremuratul, îi spune tristul adevăr că i-a sosit veleatul. Și, când, în gânduri prăpădit, de moarte se înfioară, jelește ceasul de sfârșit și amarul împresoară. Ea, o bătrână ca și el, pe frunte mâna-i pune, cu un glas stricat și subțirel, de alte vremi îi spune. Știi tu, atunci când te-am văzut, pe tine întâia oară, luna lui mai a fost trecut, luna lui mai a fost trecut, era frumoasă vară. Ce ochi de foc atunci aveai și cum îți cânta glasul, fiori de dragoste îmi dădeai când blând îți suna pasul. Fiori de dragoste îmi dădeai când blând îți suna pasul. Căsătoriți-vă cu cineva care vă spune la telefon de cum se îndrăgostește de pasul pe care l-aveți. Să-ți iau de acolo pantofiorii, să aibă o chestie între asta. Astea sunt plăcerile vieții. Să aibă sensibilitatea de a-ți auzi muzica pașilor. Nu mai vorbesc de cei care îți aud pașii chiar și atunci când mergi pe nisip de sculță. Oftează încet slabul obraz în mână și-l ascunde, uitând al traiului necaz, din amintiri răspunde. Avea o rochie de cit, în cozi flori de sulcină și nu știu cum ne-am rătăcit, știi tu, colo în grădină. Și ce mi-ai spus și ce ți-am spus, uitat am de demult. Eram pe altă lume dus, nu mai puteam să ascult. În ochi rezând se uită lin din negura de vremi, lucruri pierdute ale ne vin când din trecut le chem. Lucruri pierdute ale ne vin când din trecut le chem. Soarele apune prin ferești o rază înroșită, aprinde în fețe bătrânești lumina întinerită. Lumina întinerită. Se simt iar tineri amândoi, uitate parcă stoate, al amintirilor și voi, prin minte li străbate. Dar se spunea și voi la și voi, nu? Sau înseamnă altceva și voi? Și mâine poate ne-a îngropa, dar ce să-mi pese mie? Am fost al tău și tu a mea, n-a fost viața pustie. Am fost al tău și tu a mea, n-a fost viața pustie. Bineînțeles că această posesiune este puțin toxică. Pentru că, așa cum spunea Rilke, în iubirea adevărată, protejezi singurătatea celuilalt. Nu ești a mea, dar simți că îmi aparții, simți că ești acasă alături de mine. Asta da. Cum să strici o poezie, știi, vine acolo, domnule Iorga, domnule tinere domn Iorga. Într-adevăr, frumos, dar vedeți că nu e tocmai sănătos. Din jilțul mare înspetezi, bătrâna se ridică, rotundă ca un titirez, ca un gândac de mică. Oh, ca un gândac de mică? Nu știu ce să zic. Se putea găsi și altă comparație. Înspre moșneagul a țipit sau uite, e frumos, pentru că până și gândacul devine drăgălaș atunci când e asociat cu ea, știi? Înspre moșneagul a țipit, își pleacă slaba gură, o sărutare liniștit pe brazul galben fură. Și, pe când noaptea acolo sus, aripi de taină întinde, gândind la al traiului apus, cu hohot plâns îi prinde. După ce bătrâna îl sărută, plâng amândoi, amintindu-și de tinerețelor. Foarte frumos, mie mi-a plăcut. Moș Crivăț, pare că geme la ferești. În geam pare că bate, să-și încălzească, poate ar vrea, ciolanele înghețate. A degerat bietul moșneag de când nebun aleargă printre copacii troieniți, prin lumea asta largă. Și-ar vrea alăturea de foc, căldura să-i usoarbă, să-i piară pânza de fulgi albi și țurțurii din barbă. Țurțurii din iarbă. Deschis am geamul înghețat din noaptea întunecoasă, de gerul iernii amorțit, Moș Crivăț intră în casă. E un bătrân frumos și înalt, cu fața lui cea ninsă, din fir de gheață și-a cusut, manta pe trup întinsă. Iar, când vorbește șuierând, ți-i fric până la oase. Glasul îi tremură încet, de sub mustăți geroase. Sunt lăutarul cel bătrân, mai mare peste ierne, și când ninsoarea care lin, din norii deși se cerne. În miază noapte am să lași, palate mari de gheață, negure albele învălesc în valul lor de ceață. Ci, spune, moșule, i-am zis, în calea ta priveagă, pe sub ferestre rătăcind, văzut-ai pe-a mea dragă. Nu se uita cu ochi pierduți, cu mințile aiure, când tu zburai neobosit pe aripa nopții sure. A râs bătrânul cel ciret, sub albelei mustețe, și glasul greu și-l domolea, cercând să mă învețe. Iubita-ți vesel surâdea și nu-i păsa de tine, căci pentru dânsa tu ai fost un om, ca oricine. Inimii tale pune-i frâu și carnea ți-o îngheață, de orice dor să te desparți, în searbă de-ați viață. Haina stropită cu omăt și-a strâns-o lin la piept și printre fulgi albi se pierdea bătrânul înțelept. Asta sunt eu apărând pe YouTube, spunându-vă chestii banale, dar care să nu vă ajute la nimic în viață. Am dreptate, dar e o profunzime acolo cu care nu ai ce să faci, apoi plec. Și vă las acolo, descumpăniți. Mă retrag, bătrânul înțelept s-a retras. Eu cu haina stropită cu omăt. De multe ori pe gânduri cad, de ani pare că-s mort, icoane fără de înțeles, în mine mi le port. Și-mi pare atunci traiul întreg, nălucă fără șir, zilele toate parcă au fost un negru lung delir. Zilele toate parcă au fost un negru lung delir. Iar când mă uit în urma lor, la viața mea pustie, și mai deșert și mai grozav, îmi pare că o să fie. Îmi pare ce o să fie. Ci de-am fi singuri. Ci de-am fi singuri amândoi și nimeni să ne asculte. Uitându-mă în ochii tăi, ce spune așa de multe, ar trece vremea și n-am ști ce e aceea vreme și n-ar fi nimeni din vis în lume să ne cheme. Am fi departe tare duși, străini de lumea întreagă, pe veșnicie ți-aș fi drag, tu veșnic mi-ai fi dragă. Cu sărutări am șterge în ochi al lacrimilor urme și cine oare s-a îndura al nostru rai să-l curme. Ți-a spune vorbe dulci încet ca să le auzi mai bine. Ți-a spune vorbe dulci încet ca să le auzi mai bine. Și așa vorbeau oamenii despre Dostoievski. El nu avea o voce puternică, aproape că șoptea când vorbea și când a avut discursul acela despre Pușkin, era o tăcere absolută și se auzea doar șoapta lui și cu cât vorbea mai încet, cu atât auzeai mai bine ce spunea. E foarte, foarte interesant acest fenomen. Cum tocmai faptul că nu vorbea tare te făcea să auzi mai clar cuvintele și pătrundeau în tine mai bine decât dacă ar fi rostit așa cu glas puternic. Ce spune vorbe dulci încet ca să le auzi mai bine. Tot mai aproape ai pleca obrazul tău de mine și atunci de nu-mi săruta, a cui să fie vina? Nici tu, că nu mă auzeai, nici eu nu-i fi pricina. O blândă tremurare. O blândă tremurare de coarde într-o furtună, o rază de făclie pe cruce de mormânt, o floare într-o pustie, a fost în viața-mi goală al tău chip trist și sfânt. Erai prea sus spre mine privirea-ți să se plece, o vorbă de iubire din gură-ți n-a căzut, în ochii tăi nimica, și glasul-ți pentru mine a fost și va fi mut. Sorbeam cu ochii trupul tău sprinten, ce alene, părea că nu atinge pământul când călca. Era ființa-mi toată, legată de un zâmbet pe recea fața ta. Bine, ar fi fost aici pe recea fața ta, a scrie fața ta. În țărnă lângă tine mi-aș fi târât genunchii Voi vă dați seama că dacă mă duceam să iau autograf de la Nicolae Iorga, eu îi spuneam de acest fața, ta vedeți că acolo n-a spus un A. Atât înțelegeam eu din tot ce a scris. În țărnă lângă tine mi-aș fi târât genunchii, m-aș fi făcut nimică, de mine aș fi uitat, pe inima mea ruptă, în focul tinereții, rezând tu ai călcat. Și de-ai trăi cât lumea, de-ai fi fără de moarte, de-ai fi și mai frumoasă de cum erai atunci, în lume n-ar fi nimeni ca mine să-ți zâmbească, despreț tu să-i arunci. Serenadă. Vânt de seară batelin, glas dând frunzei de arin și izvorul se îngână cu pădurea cea bătrână, pe când duse toate cele, dorm sub farmec blând de stele, trece pe bolta senină, luna înleagă-n de lumină și în odihna cea de plină, tu îndură-te și vină, în pădure nu-i ca în lume, ce se aude nu se spune. Cu al lui dulce cântec vântul, nu-i acoperi cuvântul, cu al lui dulce cântec vântul, nu-i acoperi cuvântul. Ah! Mai ce frumusețe, mai. Și postasem pe Instagram, era 3 dimineața și spuneam că aș vrea să, într-o altă viață, aș vrea să mă reîncarnez în adierea vântului de la 3 dimineața. Cât de frumos! Cu al lui dulce cântec vântul, nu-i acoperi cuvântul. Și prin frunze de-ori străbate, blânde raze argintate. Ne-am rugat frumos de lună, zâna tainică și bună, taina noastră să șoție și nimenea să nu știe. Taina noastră să șoție și nimenea să nu știe. Moartă. Din raclă părul lung bălan se lasă în jos alene și ochii mari albaștri dorm sub mândrele ei gene. Se îndoaie trupul minunat sub giulgiul de mătasă, raza ce cade din făclii o face mai frumoasă. Și, când se poartă lunecând, pe brajii ei de ceară, pare că buzele s-aprind de focul vieții iară. Oh! Pare că buzele s-aprind de focul vieții iară. N-ar fi racla cea de brad și mâinile îmbinate, pe feciorelnicul ei sân, ai crede că se poate. S-o vezi sculându-se încet, dând giulgiul alb deoparte, cu ochii gale și întrebând, a fost un somn ori moarte? Gând de tânăr, 1890-1894. În Veneția. Mi-a plăcut atât de mult că a scris despre gondolă. Tainic cântec de gondolier. Îl aude oare cineva? Versul meu preferat de la Nietzsche. Iată că și Iorga vorbea. În Veneția. Gondola încet se primblă. Primblă, ce frumos. Se primblă. Gondola încet se primblă pe valurile verzi. În umbră de palate, sub razele de lună, în lumi fără de capăt îți pare că te pierzi. Departe, uriașii de bronz pe turnuri sună. Albastru-i cerul nopții, de stele țintuit, o dungă luminoasă de argint pe întinsa mare, întinde luna plină și valul încrețit, de vântul ce-l atinge cu dulcea-i dezmierdare. În umbră vâsla sună, pe ape lunecând, văslașul cântă leneș în falnica lui limbă, cu polele bătrâne s-arată rând pe rând. Colo pe mal, gondola molatec, lin se plimbă. Împrejmuit e cerul de cercuri ce sclipesc. Pe piața di San Marco sunt sute de fânare ce raza și-o afundă în mare, arabesc. Splendid pe care îl mișcă încet o tremurare. Și sus, spuind splendoarea apuselor povești, cernitul turn se înalță în noaptea cea senină, domnind peste palate cu frunți împărătești, în lumi de feerie sub ceruri de lumină. În Codru. Ca stâlpi curați de templu antic se înalță plopii în pădure, zvârlind la soarele ce apune, peste cărări mari umbre sure și printre creștete adormite, cordeaua cerului de vară, întinde dunga ei albastră, lumina-i searbă de desară. Cu-n ciripita doarme în ramuri, zglobiul stol de păsărele, câte un buratec mai înalță, cântatul lui printre nuiele. Cosașii harnici, hore veșnici, întind un fir de iarbă verde, concert de glasuri felurite, care în amurg încet se pierde. Și apoi tot codrul stă în tăcere, fără de un freamăt dus în noapte. Nici doar a vântului suflare nu mai trezește în frunze șoapte. Nici doar a vântului suflare nu mai trezește în frunze șoapte. Încremeniți stau plopii negri, ca niște pete de cerneală. De vârfuri numai varsă luna, subțirei de argint beteală. Marea. Marea e duhovnicul meu, cum spunea Elizabeta de Austria. Marea. Ape line, cer senin, păsările în stoluri vin, răsărind din depărtare, se întorc luntrile fugare. Și n-auzi în aer, blând decât vâslele sunând, ciripiri durând o clipă, cât un foșnet de aripă. Fără veste se adună surinouri de furtună, în văzduh cernit dispară glasuri palide de seară, își înalță încet cântarea. Și apoi, mare. Își înalță încet cântarea, mare. O să citesc eu singur tot volumul și o să vin cu poeziile care mi-au plăcut. Pentru că dacă le citim chiar pe toate, cred că se pierde din ceea ce consider că e esențial. Că sunt și poezioare așa care putea să nu le publice cumva. Dar apoi vin și cele care îmi plac foarte mult. Bine, e chestie de gust. Ideea clipurilor asta vreau să fie să vă facă și pe voi curios să le citiți, să mergeți să le citiți. De asta zic mai bine, mai concentrat, așa câteva poezii care mi-au plăcut mult, să vă facă și pe voi curioși. O mai citim o dată. Pe cea cu care am început. Nemurire. În biata lor țărână să nu-i cătați pe morți, ci în fapta lor, nu încape gândirea într-o groapă. De nu mai vede ochiul rămas orb sub ploapă, prin noi tot el pătrunde a neștiinții porți. În lanul ce se întinde sub soarele de amiazi, trăiește în lumină cel ce a brăzdat pustiul, din vremea lui, departe, întinde până azi, un dar în care este tot dânsul, veșnic viul. Te întreb de ce pădurea se clatină în amurg, de ce ca o șoptire de glas te înfioară. Vorbesc întâi ictitori, ce nu vor să moară, tot ei și întind ființa prin zilele ce curg. Și întind ființa prin zilele ce curg. În fiecare casă un spirit e ascuns. Îl doare când ruina se întinde peste dânsa, prin ziduri o durere străveche parcă plânsa, e cel din urmă lucru de sufletul-i pătruns. Clădirile de state se apără mereu, chiar slab de-ar fi aceea ce ține o armă în mână, tot prin aceea care se luptă să rămână ce a fost zidit odată cu atât amar și greu. Și, dacă înșghebarea ce pe hârtie o lași, un suflet mai puternic se mișcă în cuvinte, un suflet mai puternic se mișcă în cuvinte, el este a celor care, cu falnica lor minte, trăiesc în orice cântec pe buze de urmași. 1921. Vă mulțumesc!